Și acum mi-amintesc, m-am dus cu 12 coronițe. Așa am ajuns la fuste, tricouri, iar în momentul în care m-am gândit că mi-ar prinde bine ca eu să mă ocup de accesorizare și să dau cuiva partea asta de a crea fustele, de a mi le coase, a mi le da și eu să le fac la rândul meu, să le accesorizez. Atunci a apărut un atelier care mi-a făcut inițial, țin minte că i-am cerut, cred, 15 fuste. Nu știu dacă a mai fost cineva care să-i ceară 15 produse. În momentul de față comandăm în jur de 200, cam asta e comanda în mod uzual. Iar atunci am luat 15 pentru că mi era frică că și acelea nu știam ce, cum. A fost foarte greu la început și în momentul în care le-am văzut mi s-a părut ceva fantastic. După care, tot datorită grupurilor, am început să particip la târguri. Am participat la primul târg în Chiajna și mi s-a părut ceva wow. Eu m-am dus cu tot ce aveam pe stoc, am început să pregătesc pentru acel târg, am pregătit cât am putut de mult. Și acum mi-amintesc, m-am dus cu 12 coronițe, cu fundiță, gândindu-mă că se vor vinde fustele și nu accesoriile de păr. Acolo, pe băncuță, cât timp nu existau clienți care se învârteau în jurul meu, eu mai făceam, mai accesorizam fustițe și coronițe. Am vândut toate fundițele în prima zi și tot stăteam acolo în spate și le făceam și lumea trecea, se uita și mi s-a părut foarte drăguț. Aceea a fost prima experiență la târguri, după care am început să merg în mod uzual la Opera Comic. Acolo am cunoscut foarte mulți oameni și acolo am văzut cam care este perspectiva clientului față de produs. Mi s-a părut, adică lucrurile vedeam efectiv cum reacționează oamenii când le văd pentru prima dată. Ceea ce pentru mine a fost un mare plus, pentru că înțelegeam că nu doar eu le văd atât de frumos sau că nu doar eu le apreciez atât de mult sau nu doar mie îmi plac acele combinații și așa, îmi dădeam seama că și oamenii sunt foarte încântați de lucrurile pe care le văd. Iar ăsta a fost un imbold foarte mare să continui. Lumea mă suna apoi, că m-au văzut la Opera Comică și așa am crescut destul de frumos. Lent, foarte lent, dar destul de frumos. Până am ajuns aici, în atelier.